Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac o ciorbă cu afumătură. Să o bag și pe asta aici. Așa, cu varză, ce am pe aici. Simplă. Tot să fac pește. Nu știu ce am zis aici. Pește din ăsta panet și salată de cartofi. Astăzi, așa mai... De-aia și vreau să fac și ciorba asta, ca să fie mai, ceva mai consistentă. Eu acum am legume congelate. Călesc astea, pun puțină voia. Și o să pun și varza și las un pic să fiarbă, că legumele astea amele sunt foarte repede fier. Și atunci hai să mai fac și așa. Mai pun puțină voia. Și pun varza. Și după aia pun legumele. Să o călesc. L-am tăiat-o mărunt. Îmi place așa să rămână mai întreagă. Nu pun sare deocamdată nimica, ca să văd cât iasă din asta, din afumătură. Și de-aia n-am pus. Acum punem apă. O să pun și puțin bulion. O să facem o ciorbiță așa și verdeață și... Văd eu, poate bag pe mână de orez. Văd eu. Cartofii am pus la fiert. Nu știu dacă vedeți, că nu prea îmi stă telefonul astăzi. Aici i-am pus la fiert. Mai trebuie un pic fiert și după aia îmi pregătesc eu marinata. Și o să revin. V-am zis că sare nu pun deloc pentru că nu știu cât iasă din afumătură. Am aici. Nivează capacele astea. Haideți să-mi tai eu ceapa pentru salata de cartofi. O să vă arăt eu după aia în continuare. Prima dată să fiarbă cartofii. Un meniu normal de vineri mai aveți la mine postat. Ieri nu am mai postat, că a fost și coafeza aici. A venit la 10 și a plecat la 11 jumate, 12 fără ceva. Era și fiică-sa aici și n-am mai... Dar am făcut o tocăniță de cartofi, mai aveți la mine pe pagină tocănița de cartofi făcută și de aia nici nu... Ideea nici nu m-am agitat să fac, că nu era rețetă nouă sau... Și de aia am zis că n-are rost să vă amăgesc cu... Ok. Haideți că lăsăm să fiarbă varza puțin, după aia bag legumele, bulion și vă arăt în continuare. Haideți să facem marinata la cartofi. Pun puțin muștar, cam o jumătate de lingură de muștar. Oțet. Asta oțetul după gust. Pun un cub jumate de vită. Acum vreau să gust numai de oțet. Că de sărat o să gust după aia.
fi destul. Așa. Și o să pun și puțin zahăr, că așa le place. Eu tăi cu mulețe. Mai bine îi taie din oțet, din tărie. Lăsăm să fiarbă. După aia punem o parte din ceapă. Cartofii ori fiert. I-am pus la răcit. Acum, apă nu știu să vă spun cât pun, pentru că depinde câți cartofi faceți. Acum ea înceapă să fiarbă și pun o parte din ceapă aici. Așa. Și restul lăsăm să... Și o lăsăm la răcit. Deci asta e tot. Hai să vedem ce face ciorbița noastră. Lăsăm să fiarbă. Și după aia completăm cu legumele restul. Alea în 10 minute mi-s gata. Și atunci mi se prea plecește. O să pun eu puțină pastă de roșii. Nu mult, că lor nu le place așa acre. Mie îmi place ciorbele acre. Dar lor nu le place și atunci puteți să puneți și cartofi. Eu la final o să pun, cred că smântână de... Hai să vedem de sare, dacă o ieși sarea din... Da, bine că n-am pus. Că nu-i sărat tare, dar îi sărat. Și mai lăsăm un pic să fiarbă și după aia pun legumele. Asta o fiert. Eu acum o trag deoparte. Că nu trebuie să fiarbă, să se moaie ceapa de tot. Așa să fie opărite cum ar fi. Așa. Tragem deoparte. Lăsăm să se răcească. Și o să vă arăt numai să răcească cartofii și o să vă arăt mai departe. De să vă arăt, acum punem legumele. Mai punem puțină apă și lăsăm vreo 10 minute să fiarbă. Că varza e fiartă. Și după aia vă arăt că pun smântâna și verdeața și gata. Așa. O să mă apuc să prăjesc peștele. Îmi pun mult ulei, că nu am... Și o să curățăm cartofii. Ei sunt așa călduți. Deci nu sunt reci de tot, dar sunt călduți. Așa. Opa. Haideți că eu îi curăț, să nu vă țin și vă arăt mai departe.
Haideți să vedem la pește. Puțin așa la foc încet. Pe ne apucăm să tăiem cartofii. Am niște cartofi nu sunt așa buni. Unul singur am mai avut din ăla bun. Pentru salată. Restul, acum să-și fac. Îi tăiem felii. Bine, eu sunt din aia care trebuie să fiarbă mult, dar nu la gust nu de calitate. Eu pește îl las așa la foc încet, că e congelat și atunci să se facă. Să grăbesc cu îngrășământul, că cum îi tai simt. Bun. Ei, la noi nu mai sunt cartofii care erau pe timpuri. Așa, cred că i-am făcut pe toți. Adică i-am tăiat pe toți. Asta nu vreau să spun. Eu le întorc așa de 2-3 ori ca să coacă bine. Așa, punem ceapa. Punem și asta. Deci ei trebuie să nuate în zeama asta. Am mai spus că ați mai văzut la mine pe lăsăm așa, că atunci ei se absorb din zeama asta. Punem ulei. Ulei cât doriți de mult puteți puneți. Acum gustăm dacă ia puțină verdeață. Așa. Și mai pun puțin piper. Și gata, nu sare, nici nimic nu mai trebuie. Așa, lăsăm deoparte. Gata și peștele. Hai să ne dăm la sărbiță. Ce sărbiță bogată. Am ieșit aici. Mi-am zis colegul trebuie imediat gata. Uite vă morcove. Mai vreo 2 minute și gata. Se duc acum de sare. Cine vedeți?
Mai lăsăm să fiarbă. Mai un pic și gata. Și o să revin să vă arăt. Haideți să ne tăiem salata. Am aici chinacol și iceberg. Salata am. Fetelor, mai am o săptămână de lucru și de-abia apuc să mă duc acasă. Așa m-am săturat. Nu știu. Ce vreau să vă rog ceva, dacă tot vă uitați, dați măcar un like. Cum pot la prăjitura de ieri, la 1300 de vizualizări, să am 6 comentarii? Deci eu asta nu înțeleg. Orice scrieți în comentarii, că mult ne ajutați. Cu comentariile sau cu like-urile sau... Dacă tot mă strădui să fac, vă fac în fiecare zi, cam în fiecare zi altă rețetă, sper că merit și comentarii sau like-uri. Pun puțină sare eu. O mai moaie. Ce bine. O mai e în pijama. Am apucat-o hărnicia, că mă aude că filmez și atunci se bagă în seamă. De aici eu opresc și la pică așa. Ea vine mai târziu și atunci restul nouă, dar mă duc să mă aduc și ea. Din aia înaltă. Haideți să punem acum smântâna. Deci eu pun din asta lichidă, de gătit. 250 de ml pun. Uitați ce faină se face. Asta e de gustul. Asta e de gustul, smântâna. Așa. Uitați ce faină e. Mie îmi place ciorba de varză. O să pun puțin piper. Verdeață. De care doriți. Eu aici am pătrunjel și am și arpagic. Așa. Salata am curățat-o. Puteți și mărar să puneți ce doriți. De eu astăzi numai atât pun. Acum vreau să gust de sare. O bunătate. Haideți că mai las vreo 5 minute să fiarbă și gata și o să revin cu farfuria să vă arăt. Și uitați, prieteni, așa arată ciorba mea de varză cu legume și cu afumătură. Uitați ce bunătate. Exact așa, eintop, cum spun ăștia aici. Deci o ciorbă plină de legume și mai groasă. O să vă arăt eu și felul 2, imediat. Și uitați, dragile mele, așa arată felul 2. Salata de cartofi cu peștele prăjit și, bineînțeles, salata verde.
Dacă n-ați făcut-o până acum, sper să încercați și rețeta asta. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!